Am ajuns în Titan când aveam un an și până la 12-13 ani cartierul a fost singurul meu univers. Știam că există orașul, centrul. Acolo mergeau părinții mei la lucru și chiar și eu câteodată la teatru sau la vreun film. Dar cu toate astea mi se părea oarecum ireal, un pic mai departe decât Parisul, pe care la 2-3 ani în mintea mea îl localizasem în zona unor blocuri interesante, undeva pe lângă policlinică. Nu era frumos, dar se putea presupune că o să devină. Dar deocamdată nu arăta deloc bine cu balta aia care era în fața geamurilor și cu malurile pe care nu era nimic. Erau pământ, lut. Nu era podul, era o potecă între cele două lacuri. Nu erau castani în fața blocului sau dacă erau abia plantați și era un soare cumplit până la mijloacele de transport care erau la intersecția Sălăjan cu Liviu Rebreanu și am așteptat să se facă parcul, să crească pomul. Cartierul fără parc nu avea niciun Dumnezeu, dar ne trebuiau două camere. Între blocurile proiectate de arhitecți și urbaniști din anii 60, admiratori ai lui Le Corbusier, aveam școala și mai târziu liceul, apoi parcul, teritoriul vast al aventurilor din vremea copilăriei. Aici aveam toți prietenii, ba chiar și bunicii. Aici erau complexul comercial, policlinica, cinematograful Gloria și, pe timpul verii, grădina cinema cu același nume. Duminica ne trezeau oamenii care cumpărau fiare vechi, sticle goale sau care vindeau măduri și fiecare dintre ei avea cântecelul lui. One small step for man, one giant leap for mankind. Primul eveniment notabil din viața mea a fost aselenizarea. Era anul 1969 și aveam 2 ani. M-a impresionat foarte mult primul pas al omului pe lună și mult timp am avut în cameră un afiș cu Buzz Aldrin. Tot aici, în 71, l-am văzut de aproape pe președintele Nixon. Ne scoseseră cu grădinița ca să fluturăm stegulețe. Nixon a oprit coloana oficială și ne-a dat ciocolată.
să trăiască pătănia romano-americană. Dezlănțuire a unor speranțe și a încrederii că vizita președintelui american va aduce o ameliorare a situației din țară. Poate că au fost și unii care s-au gândit la eliberarea României de sub ocupația comunistă. Nixon a fost așteptat cu un entuziasm de nedescris. Se aflau atunci pe străzile Bucureștiului aproximativ 1 milion de oameni, un număr la fel de mare ca în 1900. Oara venea din satul bunicului meu. După doar 3 luni în București își lăsase părul lung și își cususe pe pantaloni niște flori foarte colorate, iar seara în parc vorbea cu prietenii ei niște lucruri pe care nu le înțelegeam absolut deloc. Oara era fata unei fine a bunicilor mei, deci era dintr-o familie cunoscută și a venit aici să stea cu tine și să facă între timp și un curs de croitorie. Și a venit, a stat la noi și te ducea la plimbare. Cam asta era treaba ei, nu avea alte atribuții. Eu cântam pentru 4 persoane la vremea și a stat câțiva ani. A fost cu noi la mare, când am fost la Mangalia și când am văzut ziua Marinii. Cu ea te-ai înțeles bine. Bine, ea avea atunci vreo 14-15 ani. În fața blocului jucam în castel. Aha. Puneam pietre una peste alta și trebuia să le pui pe toate la loc. Aruncai cu o minge sau cu ce aruncai și dărâmai castelul și... Da. Hoții și vardiștii, ți-aduce aminte? Hoții și vardiștii jucam cu mingea, cine nimerea ieșea afară. Adică ăla care arunca dintr-o parte și nimerea pe ăla care era în mijloc. Se ferea foc. Da. Și mai jucam cu mingea de fotbal. Jucam pătrățel. Da, pătrățele jucam ca la Balamov, țin minte. Și ca să nu vină ăștia să le deranjeze, puneam tomberoanele de gunoi, le puneam ca să nu treacă mașinile peste noi. Și se enervau șoferii și ne lua la goană. Că puneam tomberoanele, ești copil. Puneam tomberoanele ca să nu treacă cu mașina peste noi. Da, amintesc din asta copilăria mai mică cumva de veri din asta de petrecute pe asfalt, pe trotuar, cu prietenii de la bloc.
erau încă niște reminiscențe din asta de mahala cumva. Jucam poarcă. Era un sunet interesant așa și poarca evident că e bine să o joci duminică pe la ora 2, când toată lumea... Poarca în sine, dacă nu, constant lovitul cu o piatră din asfalt, cel mai bine ar fi fost pentru că târându-se către conserva aia mare, eventual o cutie de prenadez. Ea și râcâia tot asfaltul până la cutia aia și după ce sărea cutia aia în toate direcțiile, în tot vacarmul ăla total, toată liota aia de copii se bucurau cred de poarcă. Sâmbătă era la televizor Mannix, un serial polițist despre un neînfricat detectiv particular din New York. Noi, băieții, urmăream cu pasiune toate serialele astea și apoi integram ceea ce învățasem într-un joc inventat de noi numit Pac-Pac. Trebuia să-ți ucizi adversarul împușcându-l cu degetul și se juca prin toate spațiile verzi și prin spatele blocului. Bineînțeles, câștiga echipa ultimului supraviețuitor. Între timp, însă, începusem școala. Din fericire, școala noastră era foarte aproape și de blocurile în care stăteam și de parc. Aveam un costum bleu marin și colegi adevărați. Și era doamna Mâță, profesoara noastră, dirigintă, ce era. Da. Zic cum a fost în prima zi de școală, Cristi. Păi cum să fie? Emoții și... Țin minte că mi-a luat mama penar, creioane. Ce nu mi-a luat? Și aveam o cămașă cu pătrățele. Ești copil. Aveam o cămașă cu pătrățele. Și țin minte că cea mai tare dintre tari era aia, mă, cum îi zice, comandantul de detașament sau ce era. Avea un șnur de la albastru. Era... și mai mi-aduc aminte de Mădălina. Tu mai ții minte pe Mădălina? Nu mai ții minte. A fost până Africa de Sud, a fost peste tot. Da. Și eu mai țin minte și pe Maria. Maria era de asta, cum zice, izraelian. Pe bune, nu mai. Stătea în B2. Da. Când treceam clasa a doua și aveam 7-8 ani, terminasem clasa 1-a și duceam clasa a doua
și pe vremea aceea erau niște panouri foarte mari că veneau circuri. Venea circul, unde acum stația de metrou era cu școala circului. Și atunci, în toamna aia, venea circul. Și în fața blocului nostru era pus un panou imens în așteptarea, era scheletul, în așteptarea panoului care avea să fie montat deasupra. Până când să vină panoul, noi ne suiam pe schela aceea care constituia structura panoului. Și ne urcam până sus și eram mai mulți băieți și a trecut o fată cu care eu eram coleg de clasă. Erau băieții noștri de la scara noastră, ea era de la altă scară. Și ei au început să o scuipe și să o înjure. Nu spun cine e, acum este și ea, e la fel ca noi, de vârsta noastră, are copii și nu vreau să o fac de râs. Și eu eram într-o gașcă de 5-6 băieți din ăștia așa foarte disprețuitori și răi. Și eu voiam să nu se vadă că sunt cu ei. Să-i spun, nu, eu nu sunt cu ei. La care ea mi-a zis, și tu, Florin, o să te spun la doamna învățătoare că și tu mi-ai făcut așa. Nu, eu nu sunt cu ei. Asta mi-aduc aminte. Prima mea amintire de chestia asta. Păi, era Stângă Cătălin, băiat de campion, Baciu Cristian, băiat de campion, Samuel nu se băga, era liniștit. Tu cu Tărtăcuță, Victor și cu Baciu, mereu vă luați la harță, tu mai scriai pe bancă de mașini, de dalea, erați întotdeauna în centrul atenției. Mai era, băi, dacă o știi tu, pe Dalia, frumoasă fată, e pe la Târgoviște pe undeva. Ai bine că toate erau frumoase, până la urmă, și Ghențăr și aia și aia. Nu mă știu cine era Ghențăr, habar n-am. Stătea la scara 7. Da. Tu erai pasionat de mașini, de alea și n-aveai timp. Poate mai târziu. Ce crezi? În Club A poate ți-ai revenit. Da, ce să mai zicem. Uite, ca și fetele alea cu cățelul și eu. Uite câți căței au. Da. Și asta e dinainte de 77, de cutremur și de reorganizarea asta a cartierului, reorganizare. Niște plombe, de fapt, care au schimbat puțin. Au venit, de fapt, chiar între blocul meu și școala a apărut unul și a schimbat complet peisajul de acolo, de la geamul bucătăriei, nu se mai vedea direct școala. Se vedea școala, dar nu se mai vedea, nu era un orizont atât de larg deschis. Orizont în care încăpea un teren de fotbal veșnic prăfuit, era pe pământ, mărginit într-un capăt de un aplozar, unde veșnic erau găini vii de vânzare, și un acoperiș din, nu știu dacă mai există materialul ăsta, cu o folie ondulată de plastic, care era rămasă în soare de multă vreme, astfel încât îl țin minte pe vecinul și prietenul meu de copilărie,
de la parter, care a scăpat cu piciorul prin acoperiș. Ce căuta pe acoperiș nu mă întreba. Și s-a zgâriat pe un picior. A fost dramatic atunci. Mi se întâmplase în sfârșit ceva. Am întors cu rănitul către bloc, a fost. Dar Da. Dealul ăsta, unde a fost și avionul, de i-a dat foc niște copii tâmpiți. Era un avion. De fapt au fost două avioane. A fost unul aici lângă Everest, unde redădeam noi cu Sania. Și ăia care au adus avionul a lăsat benzină sau ce, Doamne iartă-mă, era, că ăia au găsit-o pe acolo și să se încălzească. Da. Le-a dat foc. Și a luat foc avionul și mai era unul pe partea elaltă, în partea aia spre Câmpia Libertății, cum îi spune astăzi, Câmpia Libertății. Și acolo făcuseră de-asta, cofetărie. Și tot așa niște copii i-au dat și lor la foc. S-au băgat pe acolo și Dumnezeu cu el. Deci erau două avioane, dar de-alea, numai așa, cum le zicem, anii 24, ceva de genul ăsta, erau avioane mari, băi, chiar frumoase. Da, așa a fost să fie soarta lor, să se ducă de râpă. Am fost cam de la început, când s-a putut intra în lac, am mers și noi la baie la lac. Cum era? Era mai bine ca acum e greu să intri. De când s-a betonat malul, știi că se intră greu. La început se intra mult mai ușor în lac, mai ales pe partea asta intram, pe partea noastră. Și nu știu cât erai tu de mic. Mi-aduc aminte de o zi, era foarte cald și aici mergeam la scăldat și făceam plajă și era un băiat din gașca lui Artan. Nu-i știam pe toți. Eram și eu pentru că îmi plăcea de Artan și mergeam pe lângă el, dar ei erau mai sudați așa, erau din blocurile astea, veneam mai de departe. Și mi-aduc aminte că s-a întins la soare și s-a bătut pe burtă și a zis: soare, vrăjește-mă. Și acum când am venit încoace, mi-am dat întâlnire cu Mihai să zic două vorbe, să mai stăm puțin așa, să ne aducem aminte. Chestia asta mi-a venit în minte. Soare, vrăjește-mă.
cred că cele mai puternice amintiri sunt cele din adolescență, de fapt. Așa, când eram mici, știu că stăteam aici pe malul lacului și era ca la mare, așa, știi, intrai, era un pic de nisip, intrai, făceai baie, nimic interesant. La scăldat, săream din salce, nu mai e salce acum. Au tăiat-o ăștia. Și mulți ziceau, bă, nu mai săriți din salcea, că muriți. Da. Și cu cine mergeam? Eram toți copii din bloc. Toți copii. Vai, capul. Unii mai trăiesc, alții sunt în Germania, în Spania, nu mai știu. În 79 s-a inaugurat stația de metrou Titan și centrul a devenit brusc mai accesibil. Eram mari de acum și începusem să ne dăm seama că mințile noastre se deschid spre lume într-o țară care se închide din ce în ce mai mult în ea însăși. Blocurile astea, chiar asta între care ne aflăm acum, provin dintr-altă, să zicem, gândire de urbanism al tovarășul Pif. Cred că a încercat aici să le dea iluzia unei proprietăți, să fidelizeze o anumită pătură socială de oameni cu dosar bun, eventual veniți de la țară, care au reușit prin ei înșiși cumva să le creeze chimera asta. Și că sunt proprietari unei case. Taică mi-a încercat ani de zile, știu povestea asta din familie, să capete o casă cu chirie. Mă născusem eu și condițiile erau destul de nalu, cred. Eram mulți, dar eram mulți cu vecinii care stăteam în același apartament. Așa încât, până la urmă, l-au sfătuit pe tânărul ingineraș să mai decât să tot aștepte ceea ce nu o să primească niciodată, mai bine și-ar cumpăra o casă și îl ajută ei să o plătească. Bref, a mai primit câte o primă din când în când și a plătit ratele astea până după Revoluție, 91, cred, dacă mi amintesc bine. Nu mai știu exact ce e suma, dar cred că era vorba de vreo 170.000 de lei vechi, chestia asta. După cutremurul din 77 s-a schimbat complet gândirea tovarășilor. Au apărut niște blocuri noi, masive, urâte. A devenit și ăsta un cartier dormitor. Și asta a schimbat și mixul de populație. Au apărut altfel de găști. Acum, nu e o judecată de tip vârsta de aur, că numai noi și ei nu. O constatare, pur și simplu, de cum era pe vremea, altfel. Mama mea a fost una dintre cele mai bune croitoarese și a avut sub ordine o fabrică. Iar una dintre clientele ei era nevastă de securist. Îl chema Petre. Și în 89, când m-am retras eu din armată, mama mea a zis, băi, te fac și pe tine să-ți fie bine. Numai că a venit Revoluția și n-a mai fost necesar.
pentru că trăiam într-o lume absurdă atunci, într-o lume foarte, foarte mică, unde nu aveam acces la informație, cel puțin în mod oficial. Mintea noastră simțea nevoia să lărgească spațiu. Trebuia să fim inventivi, să avem multă imaginație și să creăm ceva acolo unde nu exista nimic. Să creăm o lume întreagă pornind de la nimic, pornind de la foarte puțin uneori. Gândește-te că era un timp în care puneam sub semnul întrebării ideea de libertate. Ne întrebam dacă libertatea există cu adevărat, unde există acea libertate, sub ce formă, oare e adevărat că libertatea mea trebuie să înceteze acolo unde începe libertatea celuilalt, cine trasează granițele? Păi, ăsta e lac de lac. Știu că înnotam. Așa. Și am avut un vecin pe scară care, frate, când îl vedeai, îl cheamă Gabi Zotoi și e bărbatul lui Gabriela, care a fost cu noi în clasă. Băi, nene, înnota ăla toată ziua. Și la un moment dat îmi zice mama, eram în armată, zice, Cristi l-a arestat pe Gabi. De ce, mă, mamă? A vrut să treacă fraudulos în Iugoslavia. Au plecat 2 și doar unul singur a reușit să treacă. Pe Gabi l-a prins grănicerii și vai, ce bătaie a dat. Unul dintre grăniceri era fratele la un camarad de-al lui. Fusese în liceu cu el. Și el a zis, vai, capul meu, dați-i bătaie până la greu. Că uite, ăsta a fost coleg cu fratele meu în liceu și uite acum îmi face mie rău. Și a dat bătaie, uite că până la urmă a scăpat. Până la urmă a scăpat, frate. Până la urmă a scăpat. A scăpat și de securitate și de toți. Și uite, bine acum. Fata e mare ca și a mea.
fac parte din generația decrețeilor. Am crescut cu cheia la gât, exact așa era. Deci era cheia pusă pe o sfoară și mi-am petrecut timpul, uite, aici în parc, pe marginea acestui lac. Deci au fost cele mai frumoase momente din copilăria și din adolescența mea, cel puțin. Și dacă mă întreba cineva atunci, de exemplu, care este sensul vieții, cred că aș fi filozofat mult pe tema asta. Dacă mă întreabă cineva acum, răspund simplu, fericirea. Ăsta este sensul vieții și cred că am avut marele noroc la vremea aceea să fim fericiți. Am reușit să fim fericiți, chiar fără să ne dăm seama la momentul respectiv, am reușit să fim fericiți în acest loc și în acel timp, așa cum era, cu foarte puțin, fără să primim foarte mult ajutor din afară, să zic. Am fost fericiți doar fiind împreună. Fiind împreună și, nu știu, trăind într-un spațiu artistic până la urmă, pentru că toți eram artiști. Cred că asta a fost cel mai important. Faptul că am fost creativ, nici n-aveai cum să fii altfel pe vremea aceea. Trebuia să fii creativ. Trebuia să fii creativ ca să umpli golurile, ca să-ți lărgești orizontul, ca să faci o lume mai mare, deși toți citeam pe vremea aia, toți citeam și aveam biblioteci foarte mari acasă și oriunde te duceai, și aici în parc, și pe terasă la bere, și în curtea școlii, erau discuții despre cărți tot timpul. Unele discuții foarte interesante, de altfel. Rămâneai așa cu gura căscată, îți stârneau curiozitatea, te duceai acasă și începeai să cauți în bibliotecă, să vezi dacă n-ai și tu cartea aia, să o citești. Și dacă nu o găseai la tine, întrebai vecinii, prietenii, cineva o avea cu siguranță. Cred că asta ne-a deschis mintea cel mai mult și ne-a făcut să ne bucurăm cu puțin. Aici veneam cu Mihai Iordache și ne gândeam la fel de chestii tari. Nu ne gândeam să ne facem trupă. Asta a venit mai târziu, dar oarecum aici au crescut toate ideile acelea. La liceu mi-am făcut alți prieteni și au început să mă intereseze arta și mai ales muzica. Ne-am făcut primele formații și am cântat întâi pe acasă pe la unii și pe la alții, apoi într-un loc numit La Grotă. Alte locuri care ne plăceau erau grădinița, unde ne strângeam seara să povestim cu fetele la adăpostul gardurilor vii, și Parcul Titanii, unde jucam basket. Toate locurile astea aveau în comun faptul că seara nu riscai să te întâlnești acolo cu niciun adult. Mai sunat? Cred că aici era un fel de în spatele blocului, sau un fel de în fața blocului, fiindcă în spate acolo sunt 2-3 scări de bloc. Și nu arăta așa, era în principiu ceea ce e și acum, cu surprindere, văd. Un singur loc de parcare, abandonat, pe vremea aia se putea. În jurul căruia se boltiseră niște, nu știu ce erau alea, cred că niște pacăți din ăsta, în care ne-au rămas pe aici. Se făcuse un soi de boltă în care ne puteam ascunde. Și făceam tot ce place unui tânăr să facă. Să fumeze, să scrite pe jos. Și se adunau foarte mulți oameni. Lipsa aia totală de fapt, toate lucrurile astea se întâmplau în România, în Bucureștiul din România grea lui Ceaușescu ultimii ani. De prin 84, să zicem, parcă așa. Până chiar spre Revoluție. 86, cred că a fost anul de înflorirea grotei. Bref, nu se întâmpla nimic la grotă. Absolut nimic. Decât atârnam și noi în toate felurile. Cântam, ne mai băteau vecinii. Mai țin minte când a venit domnul Nicolau, parcă chemă. Nu mai țin minte. A venit și feturistul Strungaru. Eu țin minte că la un moment dat am avut curent, că ne-a adus Ciprian curent. Am tras de la 5 odată, trăgea o singură fază din priză, astfel încât magnetofoanele funcționau numai ca amplificatoare. Da, 5. Cântam.
sau ce știu eu ce mi se părea nouă că făceam, dar era un mod de socializare și contracultură în același timp, că până la urmă cam despre asta era vorba. Repet, fumam, scripam pe jos. Cred că făceam lucruri foarte importante pe aici. E schimbat complet. A dispărut o gură de emisire de la canalizare sau la metrou și cu posta aia pe care tronam. Primul care ajungea aici era, mă rog, și n-avea onoarea decât Catnic. El a rămas în spate. Vecinii probabil s-au schimbat. Trecut foarte mult. Știam pe nume, la un moment dat ne lungise mult seara și începuse cineva să arunce cu cartofi undeva din sus de aici și cineva dintre casnici a zbirat ăla de la 2. Și odată am auzit din tufe, nu eu, ăla de la 3. S-au auzit fix de la 2, deci complicitățile erau mai complicate decât păreau la prima vedere. Și au trecut ceva ani, da, până spre Revoluție când au început să se coloreze și am spart și noi gașca. Cum era cântecul ăla, gașca de la bloc. Asta e partea cea mai frumoasă, cea mai emblematică, lacul. Dar trebuie spus că cartierul Titan are multe alei și străduțe întortocheate. Nu este ca un cartier ăsta din orașele tradiționale, cu străzi paralele și perpendiculare. Uite așa, după cum sunt blocurile, H-urile, B-urile, Y-urile care sunt ramificate. Și gândiți-vă că pe vremea aia nu aveam telefoane mobile și ne dădeam întâlnire, de exemplu, dădeam întâlnire cu Mihai. Și unde ne vedem? Undeva prin cartier, că trebuie să ne vedem și cu ăla și cu ăla, așa că nu-ți dau un loc de întâlnire, pentru că mai trebuie să vină și nu știu care, cu care n-am un loc și o oră sigură. Așa că caută-mă că mă găsești. Și de multe ori se întâmpla că, corect, a spus Rața, eu îl căutam pe o alee, el venea pe alta. Și mă mai întâlneam cu un prieten, mă întâlneam cu Iana. Dragă Iana, l-ai văzut pe Mihai? Zice, da, a luat-o în partea ailaltă. Bine, haide că mă duc în partea ailaltă și tot așa. Și se pierdea mult timp. De asemenea, erau melcii de gunoi. Melcii sunt... erau arhitecții ăștia care au făcut, urbaniștii care s-au gândit la acest frumos cartier, s-au gândit ca din materialul ăla decorativ care
îmbracă blocurile, să facă și niște construcții care să astupe tomberoane. Și aici erau locuri în care se întâlneau tinerii și era un loc în care, de exemplu, se făcea un fel de concert cu gitări, cu muzici, casetofoane, o mică discotecă și asta era, aici zicea, în grotă, la grotă. Așa că în cântecul pe care îl veți auzi pe acest frumos disc, singurul cântec cu voce, apar melcii de gunoi. Să știți că e vorba... Apare melc, nu? Ce zic? Melcii. Da. Să știți că e vorba de melcii ăștia de gunoi. Asta am vrut să spun ca să se știe. Deci cumpărați acest disc și aflați misterul melcilor din Titan. Nu știu dacă, apropo de nostalgia vremii alea, este firește că este, dar nu știu dacă în mod serios am putea să regretăm ceva, pentru că era foarte gri tot. În afară de... Noi toți am fost niște evazioniști, fugeam în diferite chestii și le trăiam pasional pentru că fugeam de realitatea care ne înconjura. Discuri, muzici, abar, grotă. Inventam o altă realitate. Pardon de considerațiile astea pseudo-profundă. Când am fost adolescenți, cred că ăsta a fost unul din locurile tinereții noastre, adolescenței noastre, împreună cu Parcul Titanii și cu Curtea Creșei, unde ne adunam toți. Comparativ cu ziua de azi, mi se pare că era jalnic, dar noi eram fericiți atunci. Noi eram fericiți, ne bucuram foarte mult, ne plăcea foarte mult, pentru că nici nu știam mai mult. Mi se părea că suntem norocoși că l-avem și chiar am fost. Deci aici ne-am petrecut cele mai frumoase clipe, cum ziceam, ale copilăriei și ale tinereții noastre. Aici, în parcul ăsta, și în Titanii, unde erau amenajate niște terenuri de basket și cei care nu jucam basket stăteam acolo pe bănci, beam bere, fumam, bineînțeles, stăteam de vorbă și erau foarte mulți care veneau cu chitara. Dragă Calule, Calule sau Mihai, nu? Și că amintiri de acum 35 de ani. Eu mi-amintesc, băi, bătaia aia din grădiniță, da, când toți erau împotriva mea și numai tu ai venit să mă aperi.
Da, a fost foarte mișto. Și mi-amintesc chiar că atunci stăteam și fumam țigările alea super lungi, așa albe, Cismigiu, București, cum mai se chemau. Și ne simțeam tare mișto că fumam chestiile alea. La un moment dat, Mihaela mi-a dat o casetă, nu mai știu ce era pe casetă, dar pe partea a doua, unde nu scria nimic, era niște jazz și în momentul acela m-am hotărât să cânt la saxofon. Ca să-mi cumpăr primul saxofon, l-am convins pe tatăl meu să-mi dea motoreta lui, pe care apoi am vândut-o lui Cimpă, omul cu curentul. Și apoi... și apoi cu muzica pe care ți-am dat-o eu să o asculți, o parte rock sau punk rock, ce naiba era. Și după aia că unul cu un saxofonist care oricum eu nu mai știu cine era. Băi, da, îți dai seama, asta mă gândeam acum, dacă eu ți-aș fi dat și că de la chestia aia cu saxofonistul ți-a plecat ție chemarea. Dar dacă ți-aș fi dat să asculti Aldi Meola, de exemplu, ai fi cântat acum chitară clasică? Ok, a fost mișto, tot pentru tine. Am compus muzica acestui disc cu gândul la toți acești oameni și la toate aceste locuri din viața mea, cărora le datorez mult mai mult decât ar părea la prima vedere. Sper să vă placă ideea și să precomandați discul, pentru ca să pot să-l scot în cele mai bune condiții muzicale și grafice. Vă mulțumesc!